Salutare! După cum v-am spus în videoul anterior, o să jucăm Brawl Stars. Da, astăzi am câștigat-o pe Jean. Mi-a picat dintr-un Brawl Box. M-am bucurat foarte tare. Da, avem 5689 de trofee și avem 25 de brawler. Avem și pe Mr. P, Jean, Mr. P, da, toți brawlerii ăștia avem. Acum, noi o să jucăm câteva runde așa și o să încercăm să facem un Brawl Box sau un Big Box. Să încercăm să vedem dacă ne pică ceva. Hai să-l invităm pe Hackere 5 și 3. Hackere 53. Da. Scuzați că repet de așa multe ori. Nu știu de ce mi-a venit. Și după cum vedeți, îmi place să joc foarte mult solo. Pentru că am jucat 303 runde de solo. Da. Bine, nu vrea să joace, atunci o să jucăm în solo singuri. Avem și token doubler, 100 și ceva de token doubler avem. Da. Dacă strângem la acest episod 5 like-uri, o să mai facem episoade cu Brawl Stars. Da, am început să fac câte 2 episoade pe zi. Și uitați, ne aleargă în el primo. Hai să încercăm să-l batem. Da, nu prea putem. Pe câte vând. N-am nimerit. O să ne ducem să luăm acel suc și o să-l batem pe el primul. Da. După cum v-am spus în episodul anterior, am spus că o să facem episoade cu Brawl Stars. Nu. De ce? Am ieșit pe locul 3. Asta mi-a dat plus 7 trofei. Am făcut rank 6. 60 de token doubler-uri. Aproape să facem un Brawl Box. 64 de token doubler-uri. 64 de token. Ne-a mai rămas încă 100 și ceva de token doubler-uri. Hai să luăm alt brawler. O avem și pe Jackie, care s-a băgat în acest update. Pe cine să luăm? Pe cine? Mr. P? Da, hai să luăm pe Mr. P. Am și acest skin pe Mr. P. Am dat 30 de gemuri pe el. Dacă sunteți interesant cât costă. Și o să luăm skin-ul acesta și o să jucăm în solo. După aia poate o să punem un 3v3 sau un duo. După cum vedeți, este un Poco acolo care vrea să distrugă aceasta. Da, am distrus-o eu. Și am luat și un. Așa. Poco. Nu. Am pus. Pinguini ăștia. Am ieșit pe locul 9. Asta înseamnă că minus 4 trofee. Da, o să alegem alt brawler pe care să-l alegem. Să ne gândim noi așa. Băi, eu aș zice că merge Bull. Să o luăm pe Shelly.
Da, am pe Shelly gadget și pe el primul. Pe el primul înseamnă că o să-i arunce, când o să dai gadgetul lângă un brawler, o să-l arunce pe acela și la Shelly o să îi dea viteză ca să meargă mai în față și scot. Hai să jucăm cu Shelly. Da, abia aștept să le iau pe 8-bit, pentru că am doar 5692 trofee sau câte acolo. Da, 92 cred. Da, dacă să vă arăt ce face, vă dă scurt și vă dă mai în față. Dacă vă aleargă un brawler. Am fugit de acolo. Și am omorât și acesta. Da, Rico a omorât pe Rosa și eu pe Rico. Să încercăm să omorâm acest. Bine, boss. Da, l-am omorât. Uitați, acest e primul, să ne dăm mai în față. Avem ultimata. Suntem pe locul 4, aia înseamnă că este foarte bine. Și o să mergem să luăm acel sculeț. Am câștigat pe locul 1. E foarte bine. Și am făcut 5700 de trofee. Da. 5702 trofee. Și după cum vedeți, avem puțin ca să luăm 25 de energie de aici. Trebuie încă 50 de trofee ca să luăm energie și după aia o să mai trebuiască încă 250 de trofee ca să luăm pe 8-bit. După 8-bit vine Megabox, după Megabox Ems și de la Ems restul Megabox-uri. Da, ce nu-mi place la Brawl Stars, pentru că nu au făcut să fie mai multe trofee și să-ți dea mai multe bonusuri. Dar până la 14.500 de trofee o să fie. Și după aia deja nu o să ne dea trofee. Suntem dacă vreți să intrați și voi în clubul ăsta, Pânzăreni. Este doar un club. Și eu sunt pe locul 8. Mă numesc Dragoș cu verde. Pe locul 8 și dacă vedeți încă un Dragoș aici, care e pe locul 13, ăla tot eu eram, doar că mi-am pierdut contul și am început alt cont. Și deja avem 5702 trofei. Ăsta era cu 3747 trofee și aveam doar 18 brawler. Dar acum avem 25 de brawler pe contul ăla. Da, ceea ce îmi place, pentru că am început de la început și am făcut mai mult decât contul ăsta. Puteți să intrați și voi. Sunt doar 34 de persoane. Vă aștept. Pe locul 1 care a făcut chiar și clubul este Titus. El a făcut clubul și are 14.685 de trofee. Acum o să jucăm cu alt brawler. Cu Tic nu prea am jucat așa, dar... Să jucăm cu Tic? Da, hai să jucăm. Am dat start. Acum o să încercăm să jucăm și să ieșim pe locul 1. Vine după noi un Daryl. Cam nu vrea să ne lase în pace acest Daryl. Nu am făcut nimic, dar fac ce vrea.
pe această Shelly și am omorât-o. Și acum o să mergem pe ceilalți. Este cineva aici? Acolo? Nu. Este un Bo care are 8 gemuri, 8 staruri de astea și poate să ne omoare destul de rapid. Nu. Am pierdut, dar nu este